Acum și o să avem nevoie de fiecare vot, indiferent că vine din partea dreapta, orice vot e important. Acum 4 ani am pierdut al 3-lea consilier la 20 de voturi. Deci cumva cei care își doresc niște condiții de trai decente ca și cei care vin în comuna dormitor, e cam greu să le realizez cu ei. Eu așa consider. Primar, avem bancomat. Da, bine. Sperăm să se schimbe în continuare. Domnul Nicolae. Da. O să vă dea succes. Sunt Alin Nica și facem împreună o echipă redutabilă pentru Sân Mihai, pentru Timișoara, pentru județul Timiș. Așa că în întreaga zonă periurbană trebuie să avem oameni cu care putem discuta, cu care putem să punem în aplicare proiectele și viziunea noastră. Votați în 9 iunie candidații Alianței Dreapta Unită, iar aici la Sân Mihai pe Nicu Oprea. Succes! Mulțumesc! Mulțumesc, Dominic! Succes! Mult succes!